cu frumusețea cea din tâi, iarăși împodobindu-mă. Binecuvântate, Doamne, învață-ne pe noi îndreptările tale, odihnește, Dumnezeule, pe robii tăi și așează în rai. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, pe o dumnezeire între străluciri, cu dreaptă credință să o lăudăm strigând, Sfânt ești Părinte fără de început, Fiule cel întreună fără de început și Duhule cel dumnezeiesc, luminează-ne pe noi care cu credință slujim ție și ne scoate din focul cel de veci. Acum și pururea și în vece vecilor, amin. Bucură-te curată, ceea ce ai născut pe Dumnezeu cu trup și mântuirea tuturor, că neamul omenesc. Prin tine, când noi să aflăm raiul născătoare de Dumnezeu curată și binecuvântată. Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Odihnește Mântuitorul nostru cu dreptii pe robii tăi și să lășluiește pe deși curțile tale, precum este scris, trecându-le ca un om greșelile lor cele de voie și cele fără de voie și toate cele într-o știință și într-o neștiință, Iubitorule de oameni. Minunat este Dumnezeu întru sfinții săi, Dumnezeului Israel. Doamne, odihnește cu drepții pe adormiții robii tăi. Este Sfântele cu Doamne, Dumnezeul meu, care nu s-a crucea credincioșilor tăi, bunule, și ne-ai tărit pe noi pe piață, Dumnezeu, Doamne. Adevărat, deși speciune sunt toate și viața aceasta este îmbrășuiți. Deși este urmă tăpământeană, precum ai Scriptura, când am venit lumea, atunci în groapă ne sărășim, în Dumnezeu sunt împărații săraci. Când aceasta Hristoasă Dumnezeu ne erodite aceștia mutați la noi, odinește ca iubitori de oameni. Marea vieții văzându-o, înălțându-se de viforul ispitelor, la limanul tău cel din alergând strig către tine, scoate din stricăciune viața mea, mult milostive. Ștai Hristoase, sufletele adormiților, omilor tăi, unde nu este durere, nici întristare, nici suspin, ci viață fără de sfârșit. Tu singur ești fără de moarte, cel ce ai făcut și ai zidit pe om, iar noi, pământenii din pământ, suntem zidici în același pământ, vom merge, precum ai poruncit cel ce m-ai zidit și mi-ai zis, pământ ești și în pământ vei merge, unde toți pământenii mergem, făcând înguire de îngropare, cântare. Aleluia, aleluia, aleluia. Sfinții, odihnește, Hristoase, sufletele adormiților, robilor tăi, unde nu este durere, nici întristare, nici suspin, ci viață fără de sfârșit. Pe născătoarea de Dumnezeu și Maica Luminii, într-o cântări cinstindu-o să o mări. Duhurile și Sfintele Dreptelor și Mărul pe tine, Doamne, pe Dumnezeu ar vedea neșcutiță oamenilor spre care nu putează căuta oștile îngerești, iar prin tine, prea curată, s-a arătat oamenilor Dumnezeu întrupat, pe care mărindu-l cu oștile cedești pe tine, te fericim. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miliește-ne pe noi. Sfântul dreptilor, celor ce s-au săvârșit, odihnește Mântuitorule și sufletele adormiților robilor tăi, păzindu-ne pe dânsele într-o viață cea fericită, care este de la tine, Iubitorule de oameni. Într-o odihnă ta, Doamne, unde toți sfinții tăi se odihnesc, odihnește și sufletele robilor tăi, că însuți ești iubitor de oameni. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Tu ești Dumnezeu care te coborât în iad și a dezlegat durerile celor ferecați, însuși și sufletele robilor tăi le odihnește. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin, una curată și prea nevinovată Fecioară, care ai născut pe Dumnezeu mai presus de fire,
pe acela roagă să mântuiască și sufletele adormiților robilor tăi. Miruiește pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, rugăm-ne ți auzi-ne și ne miluiește. Ne rugăm pentru odihnă în sufletul Dumnezeu. Ia ne hadim cu tot neamul cel amintit de Romanapul. Ananie Romanapul, să lucrăm în diaconul Ian. Stimonapul, Serafim, monachii Damaschin și Sarion. Monachii de Caterina la Vrentea, Pasim, Sorem, Sorină. Vasile, Gheorghe, Raseva cu tot neamul ăsta adormit și toți cei care odihnesc în cimitirul acesta, Ianschi, monahul Serafim, monahii Damaschin, Visarion, monahii Ecaterina la Vrentea, frații Sorinicu, Lucian, Gheorghe, Vasile, Paraseva, cu tot neamul ăsta adormit și toți cei ce odihnesc în cimitirul acesta, adormiți fiecare după lor nume. Odihnește, Doamne, în locul minat, în locul verdeață, în loc de odihnă, de unde a fugit toată durerea, întristarea și suspinul. Și orice greșeală săvârșit ei cu cuvântul, cu faptul sau cu gândul, ca un Dumnezeu bun și viitor de oameni, iartă pe dânsii. Dumnezeu să ierte. Că nu este om care să fie viu și să nu greșească, numai tu singur ești fără de păcat. Dreptatea ta este dreptate în viață și cuvântul tău este adevărul. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește-ne. Iubește mierea și viața și odihna dormiților, robilor pe celor ce s-au pomenit Hristoase, Dumnezeul nostru. Și ție slavă, nu ți-am vreun și ori fără de început al tău, Părinte, și prea Sfântul și Mântul și de viață, Făcător tău, Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește. Stăpâne mult milostive, Doamne, Iisuse Hristos, Dumnezeu nostru, care da Sfință și Sfântul Apostol, Câine Părății Cerilor, iar după Sfântul Învierea, Părgă Vasile, Vasile Parascheva, cu tot neamul nostru, și mântate în numele și corpul Părinții Sfântului. Amin. Înseamnă la Amin. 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 Într-o fericită adormire veșnică, odihnă, Doamne, să-mi s-o jură tăi. Cinefelor veșnică, pomenire, veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lor pomenire. Cinefelor veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lor pomenire. Din neamă, neamă, vieșnicilor celor tăi, ce s-au pomenit șlepelor, veșnică pomenire. Hristos a învia din mort, Domn moartea pe moarte călcând, și celor din dormite viață dăruindu-ne. Odihnește, Hristoase, sufletele adormiților, rog.